tocmai ce te-ai trezit și ți-ai dat seama că ai uitat să cumperi pâine, nu te panica! Miruna Lica, food blogger, a pregătit pentru tine o rețetă simplă de lipi. Ai nevoie de doar două ingrediente, făină și iaurt grecesc. Bună dimineața, dragilor! Eu sunt Miruna și bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vreau să facem împreună o rețetă de lipi rapide, pentru care avem nevoie doar de două ingrediente, făină și iaurt. Rețeta este inspirată de Jamie Oliver și este extrem de simplă. După cum ați aflat deja de la Ela, pentru această rețetă sunt necesare doar două ingrediente. Pentru 8 lipi avem nevoie de 150 de grame de iaurt grecesc, 150 de grame de făină și pentru că pe unele vreau să le umplem cu brânză, avem aici 100 de grame de gouda, brânză gouda. Dar voi puteți să folosiți orice altceva. Miruna recomandă mozzarella sau brânza sărată cu mărar, însă pentru început să ne ocupăm de aluat. Începem prin a amesteca cele două ingrediente, iaurtul și făina. Le amestecăm într-un bol și frământăm până când obținem un aluat elastic și neted. Când aluatul este gata, îl înfășurăm într-o folie de plastic și îl băgăm în frigider pentru cel puțin 20 de minute. După ce s-au scurs cele 20 de minute, Miruna a scos aluatul de la frigider și l-a porționat în 8 bucăți egale. Luăm fiecare bucățică și o transformăm într-o minge. Dăm bucățile deoparte și începem să formăm lipiile cu ajutorul unui sucitor. Între timp, o tigaie stă pe foc la încins. Rulăm fiecare bilă de aluat într-o foaie cât se poate de subțire, mult mai puțin de un centimetru, cred că jumătate de centimetru. Ulterior, lipiile ajung rând pe rând în tigaia încinsă, fără ulei. În acest moment, lipiile ar trebui să se umfle pe măsură ce se prăjesc. După ce sunt gata, lipiile sunt băgate într-un prosop pentru a se menține fragede. Jumătate dintre lipi eu am ales să le umplu cu brânză gouda. Am dat brânza pe răzătoare și în mijlocul fiecărei foi de aluat am pus puțină brânză. Am împăturit apoi foaia și am aplatizat-o din nou cu ajutorul sucitorului. Prăjim și aceste lipi exact ca pe cele clasice fără brânză. După câteva minute am ajuns la sfârșit. Lipiile noastre sunt gata, cam așa arată, eu m-am abținut și deja am rupt una. Sunt perfecte pentru zilele în care vă treziți și observați că nu aveți pâine. Eu de cele mai multe ori atunci le pregătesc, sunt foarte rapide după cum ați văzut și aveți nevoie doar de două ingrediente. Eu pe unele le-am umplut și cu brânză și trebuie să vă zic că sunt delicioase. Atât pentru astăzi. Dacă v-a plăcut emisiunea, spuneți-le și prietenilor de ea, iar dacă aveți idei, întrebări sau sugestii, le puteți lăsa pe pagina de Facebook a emisiunii. Vă aștept în fiecare zi și pe blogul meu elacrăciun.ro sau pe Instagram, iar mai multe informații despre subiectele abordate găsiți și pe site-ul antena3.ro în secțiunea dedicată a emisiunii. Până data viitoare, vă doresc să aveți parte numai de bine!